Salut, prieteni! Bine ați venit pe lecții de informatică, sunt Iosif Botna și vă invit la un nou tutorial Excel 2016. În acest tutorial am de gând să vă vorbesc despre organizarea fișierelor în Excel. Bun, atunci haideți să selectăm acest file, după care Open din acest meniu lateral, din partea stângă, și dacă veți merge în partea dreaptă, veți vedea o listă de fișiere. Această listă de fișiere Excel sunt fișierele care au fost deschise recent și fac parte din această categorie, din această listă denumită recent. Se află în partea stângă această categorie, în limba engleză recent. Practic, Excel pune în această listă de recente aproximativ 50 de fișiere. Pe cel mai recent deschis se pune în capul listei și elimină, după ce am deschis un nou fișier, așa cum vă spuneam, pe cel mai recent îl pune în capul listei, iar pe cel mai vechi, al 50-lea fișier, îl elimină din această listă. De ce este importantă această categorie recente? Este importantă pentru că ne ajută la eficiența muncii, adică vom putea deschide un fișier foarte rapid, doar cu un click. În caz contrar, va trebui să mergem pe acest browse, așa, după care trebuie să navigăm până vom găsi locația, după care va trebui să deschidem fișierul. Deci mult mai multă muncă. Dar așa, haideți să facem un exemplu. Dacă veți merge direct și veți căuta pe listă fișierul pe care doriți să-l deschideți, de exemplu, să zicem această aplicație Greutate Ideală, doar veți merge pe această listă, dați un click și fișierul este deschis. Deci este foarte clar că este mai puțin consumator de timp dacă veți deschide un fișier din acea listă de recentă, deci este mult mai eficient. Acesta ar fi un prim aspect, dar acolo sunt mai multe lucruri de care doresc să vă vorbesc. Aici avem, spre exemplu, acest pin. În momentul în care acest bolts, practic acest lucru înseamnă acest pin, acest bolts are această poziție orizontală, înseamnă că el nu este fixat, este unpin. Are și rolul de substantiv și de verb. Pin înseamnă bolts pentru că arată ca un bolț, dar în același timp are și rolul de verb, adică de a fixa. Dacă acest bolț are această poziție orizontală, înseamnă că acest fișier nu este fixat în această listă de recente și va fi eliminat în momentul în care ajunge în poziția 50 și deschidem un alt fișier. Dacă poziția lui va fi verticală, atunci înseamnă că este fixat și va fi aici tot timpul fixat în topul listei de recente. Este foarte bine să faceți acest lucru cu proiectele pe care lucrați în ultimul timp și aveți nevoie ca să le deschideți foarte rapid, doriți să lucrați eficient și nu doriți să vă pierdeți timp să navigați. Atunci fixați-le, adică faceți un pin, fixați-le acolo în top, Excel nu le va elimina, va rămâne tot timpul acolo în top. Știți acest lucru, mergeți direct și deschideți fișierul. Bun, haideți să încerc să fac acest lucru cu un fișier care se află puțin mai departe aici. Uitați, am acest simplu și rapid calculator. Haideți să-l deschid această aplicație. Observați că se află destul de departe în această listă. Tocmai de aceea vreau să-l deschid așa. Dublu click. Ok, se pare că acest fișier a fost redenumit. Haideți să caut altul. Să vedem această filtrare simplă. Bun. Da, de această dată am mai mult succes, deci am deschis acest registru de calcul. Așa, după care mă duc din nou în file, mă duc din nou în open. Așa, și uitați că acum acest fișier este aici în capul tabelului și am să-l fixez, am să dau un pin. Observați că apare acolo în dreapta o căsuță care scrie pe engleză Pin this item to the list, adică fixează acest articol pe această listă. Bun, am să dau un click pe acest bolț de culoare verde și observați cum își schimbă poziția din orizontal în vertical. În acest moment înseamnă că acest fișier este fixat aici în capul listei. Observați că apare și această denumire de pinned, fixat. Așa. Și atunci, haideți să deschidem un alt fișier. Spre exemplu,
acest filtrare top și personalizată. Bun, click pe el. A fost redenumit, a fost șters, trebuie să caut altul. Așa. Bun, hai să vedem acest fișier, această aplicație, filtrare avansată, click. Da, de data aceasta am mai mult succes, bun. Așa, și acum mergem pe file, mergem pe open, așa. Observați cum fișierul pe care l-am fixat, chiar dacă nu este ultimul deschis, nu este cel mai recent deschis, Excel îl pune în capul tabelului, deci va rămâne acolo, indiferent câte fișiere eu voi deschide, chiar dacă au fost altele mai recente, acel fișier care a fost fixat, a fost pinned, rămâne acolo în capul tabelului, pe primul loc. Ceea ce este foarte important, este foarte bine pentru eficiența muncii, pentru că acesta este un proiect la care eu lucrez și eu știu că indiferent câte fișiere voi deschide aici în Excel, el va fi în capul tabelului și eu mă duc direct aici în Open și mă voi duce și voi deschide acest fișier doar cu un simplu click. Nu este necesar să mă duc pe browser, să navighez, să caut, să pierd timpul, da? Și totodată fișierul pe care l-am deschis cel mai recent este acest fișier, filtrare avansată, care observați că și apare aici că a fost deschis astăzi, apare și ora 12:27, data 10 aprilie 2018. Dar cu toate acestea, chiar dacă este cel mai recent, Excel îl pune imediat după fișierele care sunt fixate. Bun, totodată vreau să vă spun că puteți să schimbați această opțiune în ceea ce privește numărul de fișiere care să fie salvate în această listă de recente. Dacă veți merge pe acest Options, dați un click pe el și aici, după care în partea stângă, pe aceste categorii, mergeți pe Advanced, așa, după care derulați până ajungeți la Display, așa, când ajungeți la această subcategorie Display, aici aveți acest Show this number of recent workbooks și avem această cifră 50. Deci, în acest moment înseamnă că Excel salvează în lista de recente 50 de fișiere. Noi putem să schimbăm acest lucru, mergem pe aceste suggest, dacă vrem să punem mai puțin, atunci punem mai puțin. Observați că nu se poate pune mai mult de 50, dar acesta este maximul. Dar dacă doriți să fie 40, 20, numai 10 în acea listă, atunci puteți modifica acest lucru. De asemenea, observați că avem același lucru și pentru foldere. Show this number of unpinned recent folders. Este același lucru, numai că de această dată lucrează pentru foldere. Bun, și atunci mergem din nou în acest file, mergem pe Open. Putem să vedem cum această listă a rămas nemodificată. Acest fișier pe care eu l-am fixat pe această listă a rămas acolo fixat. Bun, haideți să vedem cum putem să salvăm un fișier și cum organizăm fișierele atunci când salvăm un registru de calcul Excel. Mergem din nou pe acest file, mergem pe Save As și aici vedem că în partea dreaptă avem această categorie This PC. Observăm că avem o serie de foldere și vă aduceți aminte că am fost aici în Options și pe Advanced derulez până la Display, da? Și vă aduceți aminte că Excel salvează de asemenea în lista de foldere recente 50 de foldere și v-am spus că acest număr este maxim, vedeți că nu poate merge mai sus, dar se poate reduce, deci dacă doriți un număr mai mic de foldere să fie salvate în acea listă de recente, atunci modificați aici în Options și Advanced, după care Display, modificați aici această cifră. Bun, mă duc din nou pe file, mă duc pe Save As, așa, și aici puteți să observați că există aceeași modalitate de organizare a folderelor, la fel ca și la fișiere. Dar până acolo vreau să salvez acest registru de calcul
gol, da? Vreau să-l salvez, l-am deschis, este gol, să presupunem că fac ceva aici, fac un proiect, un tabel sau mai știu eu ce și doresc să-l salvez. Mă duc pe File, mă duc pe Save As, mă duc pe Browse, vreau să-l salvez în calculatorul meu, așa, și observați cum Excel automat deschide Windows Explorer și deschide acest folder Documents, da, care se află pe driverul C, se află efectiv în cadrul acestui OneDrive Cloud Computing. Deci Excel mă duce direct aici. Atunci când voi salva un registru de calcul gol, implicit mă va duce aici. Dacă mă duc pe Save As, mă duc pe Browse și doresc să-l salvez în interiorul calculatorului proiectul meu, mă duc pe Browse și observați cum mă duce automat în acest Documents folder. De ce se întâmplă acest lucru? Se întâmplă pentru că dacă vom merge din nou în Options, vom merge pe această categorie Save, vom vedea aici, avem această subcategorie Save Workbooks, o să vedem că avem mai multe setări legate de file location, unde vor fi salvate în mod automat fișiere. De exemplu, auto-recover, fișierele auto-recover vor fi salvate automat în acest folder, în acest subfolder Excel. Respectând această cală, înseamnă că va salva în acest driver C și până la urmă în acest subfolder Excel. Bun, dar eu acum vreau să mă rezum aici la default local file location, deci toate munca mea, proiectele mele, aplicațiile mele Excel vor fi salvate implicit în acest folder Documents care se află în driverul C. Users, aceștia sunt users, este folderul principal pe care Iosif subfolder și un alt subfolder OneDrive, iar în final va fi în acest subfolder Documents. Așa, deci aceasta este calea pe care o va respecta Excel atunci când voi salva un fișier nou. Așa. De asemenea, am aici Default Personal Templates Location. Vă mai aduceți aminte, în tutorialul trecut v-am spus că să fiți atenți în ceea ce privește șabloanele, pentru că în mod automat Excel pune aceste șabloane în acest folder Custom Office Templates. Și acest lucru puteți să-l schimbați. Dar eu acum am să mă rezum numai la această locație, la Documents, atunci când faceți un registru de calcul Excel și doriți să-l salvați și dacă doriți să modificați această cale, cum să procedați? Deschideți Windows Explorer ca să vedeți mai bine, am să încerc să redimensionez aceste ferestre, ca să vedeți mai bine calea unde doriți să salvezi în mod implicit Excel, fișierele Excel, proiectele pe care le faceți în Excel. Și atunci să vedem acum dacă nu funcționează chiar așa cum ar trebui, dar bun. Și atunci eu vreau să fie proiectele mele, mă duc pe driverul G, mă duc aici în Camtasia Studio, după care am aici un subfolder denumit Excel Română 2016, Excel începător și am acest subfolder salvare registru de calcul. Și aici vreau să am să fac un alt organizare fișierilor, așa. Și aici vreau pentru o anumită perioadă munca mea să fie salvată și atunci vreau să schimb acest lucru. Și atunci voi schimba, pentru că dacă mă duc în Windows Explorer și pot să-l și măresc un pic acum, oricum, și mă uit la cale. Deci IC, deci încep cu G, da? Schimb aici C-ul cu C. Bun. Mă duc mai departe și să văd folderul principal, este Camtasia Studio. Așa, puteți până la urmă și să copiați aceste lucruri. Dacă, de exemplu, să nu vreți să greșiți, mergeți aici, dați un click. Așa, copiați Camtasia Studio cu tastele CTRL-C, mergeți aici și pastați, lipiți. Bun. După care mergeți din nou în Windows Explorer, deschideți Camtasia Studio, mergeți pe subfolderul unde vreți să salvați
fișierele Excel, în cazul meu Excel română 2016, click, așa, CTRL-C pentru copiere, mă duc aici, înseamnă că va fi următorul, da? Și cu CTRL-V lipesc aici fișierul meu, atenție, aici am lăsat un I, trebuie să fiți foarte atenți pentru că dacă faceți o mică greșeală nu o să funcționeze, da? Pentru că calea nu o să fie corectă. Bun, mă duc mai departe, mă duc din nou în Windows Explorer, deschid acest subfolder Excel română 2016 și vreau să mă duc în Excel începători, așa, și atunci să copiez denumirea acestui folder, așa, și am să pun aici, am să lipesc aici unde avem acest OneDrive, așa, mergem mai departe, nu mai este nevoie să redimensionez, bun, Windows Explorer, deschid acest subfolder și mă duc, am nevoie, acesta este ultimul subfolder, organizarea fișierelor, așa, și am să lipesc aici unde am acest documents. Bun. Și am schimbat calea implicită unde vreau ca Excel să îmi salveze registrele de calcul Excel, fișierele Excel. Bun, ok, așa, bun. Și atunci, haideți să salvez acest fișier, să vedem acum cum lucrează. Bun, mă duc pe File, Save As, așa, mă duc pe Browse. Ei, și observați cum deja calea s-a modificat. Nu mai am acel document, dacă ați fost atenți. Haideți să încadrez într-un chenar. Observați, în acest moment Excel va pune în mod implicit în acest subfolder fișier, organizarea fișierilor. Avem acum această cale G, Camtasia Studio, Excel română 2016, Excel începător, organizarea fișierilor. Anterior am avut doar aici driverul C și folderul Documents. Deci acela a fost folderul implicit de salvare a fișierilor Excel. Și am schimbat acest lucru, așa cum vedeți, în acest moment Excel va salva fișierele în acest subfolder organizarea fișierelor. Bun, atunci haideți să salvez acest fișier într-un alt folder, mă duc pe File, așa, mă duc pe Save As. Și dacă nu vreau să respect calea implicită, da, pe care o am aici, și vreau să mă duc direct în alt folder, pot să caut folderul respectiv și este mult mai rapid decât să mă duc pe browser și să modific calea implicită. Mă duc aici în lista de recente și, de exemplu, vreau să salvez munca mea aici în filtrarea simplă. Observați că se află undeva pe la mijlocul acestei liste. Deschid acest folder și acest lucru este foarte important pentru că cu un simplu click mă duc direct la folder sau subfolder respectiv, deci nu este nevoie să navighez și salvez sub această denumire book for munca mea, ok, după care mă duc din nou pe File, mă duc din nou pe Save As și observați cum filtrarea simplă în acest moment devine primul folder pe listă. Așa, și acest folder, aici, spre deosebire de fișier, o să avem current folder, care întotdeauna va fi primul și după aceea va urma folderele pe care doresc să fixez. Și la fel ca și la fișier, pot să fixez un folder în care eu lucrez mai mult și care doresc să fie deschis și atunci voi fixa acest folder, filtrarea simplă, sau haideți să-l unpin, să-l defixez și să mă duc pe organizarea fișierelor pentru că acesta este folderul care mă interesează pe mine. Așa, haideți să-l fixez. Nu am nevoie de filtrare, am nevoie numai de organizare. Și observați cum apare pe cel de-al doilea rând acest folder organizarea fișierilor. Și acum, dacă eu doresc să salvez acest fișier în acest folder, doar mă duc, voi da un click pe acest folder, Excel îl deschide automat și am să scriu aici organizarea fișierelor, așa, după care Save. Observați cum mă duc din nou pe File, mă duc pe Save As și observați cum acest folder rămâne fixat aici. Pot să deschid, de exemplu, mă duc aici acum pe greutatea ideală, deschid acest folder, așa, salvez și aici
acest registru de calcul, Save. Bun, mă duc din nou pe File, mă duc din nou pe Save As. Observați că folderul curent va deveni greutatea ideală, da? Pentru că acesta este folderul pe care eu l-am deschis ultima oră, dar în schimb acest folder filtrare care a fost înainte aici, vedeți că vine pe locul 3, dar folderul care a fost fixat rămâne pe loc, rămâne tot al doilea și rămâne acolo pe loc și este foarte util pentru mine pentru că eu acest folder o să-l utilizez cel mai mult în perioada aceasta și este foarte ușor pentru mine să vizualizez și să-l deschid și în același timp am și folderul curent. Dar acest folder se va mișca pentru că el nu este fixat și acesta se va mișca pe listă în funcție de cum deschid foldere mai recente, dar în schimb acest folder organizare fișierelor care a fost fixat, a fost pinned, va rămâne aici fixat. Bun, cam atât am avut de spus în ceea ce privește organizarea fișierelor. Vă mulțumesc că ați participat la acest tutorial și vă aștept în continuare pe lecții de informatică. La revedere!